cu invitata noastră, despre care vom vorbi, Iosif, foarte multe și despre parchet, pentru că... Nu ți-ai pus parchet la casă, e bine, o să-ți pui. Asta voiam să zic, tocmai recent am pus parchetul și nu știu dacă l-am pus bine și dacă am ales culoarea normal potrivită. că nu l-ai pus tu, l-a pus tata. Dacă am ales materialul potrivit, dar o să vorbim despre parchet cu Georgiana Enache, care este antreprenoare. Bună dimineața, Georgiana! Nu ai emoții, nu? Nu, deloc. Bună dimineața vouă și telespectatorilor voștri. Bună dimineața! Mă bucur mult, vă mulțumesc pentru invitație și mă bucur mult să fiu aici. Noi mulțumim Georgiana spunea că are emoții și a zis, Georgiana, nu trebuie să ai, că uităm că sunt camere, suntem aici ca între prieteni. Noi suntem necunoscători. Adică așa, noi suntem acum necunoaștem, suntem la o masă, vorbim. Sunt curios dacă tu ai pus vreodată parchet. Personal nu, decât la rece. Adică l-am montat înainte să se lipească și să fie montat definitiv. Cum este să pui parchet la rece? Se montează pur și simplu cu parchetul, dar nu se lipește și nu este definitiv. Și atunci îl putem lua și remonta dacă nu l-am montat bine. Trebuie să punem și noi parchet la rece, Beni. Aș vrea să știm despre tipul de parchet pe care tu îl promovezi, pentru că este un parchet din lemn. Știm că există și alt tip de parchet, mult mai ieftin decât cel din lemn. Poți să ne spui tu exact care e diferența, pentru că eu nu mă pricep? Sigur, sunt mai multe tipuri de parchet care, în funcție de tipul respectiv, la fel avem și mai multe calități pentru fiecare produs. Parchetul din lemn, noi suntem specialiști în parchet din lemn, este parchetul care este dintr-o singură bucată de lemn. Acela este parchetul din lemn masiv. Și există și parchetul din lemn stratificat, care este format din mai multe straturi de lemn, care sunt puse perpendicular unul pe celălalt, ca să-i dea stabilitate pardoselii. Asta cred că e mai complicat de montat, nu? Nu. Nu? Nu. Montajul se face de asta. Pentru montaj este foarte important ca și materialele care se folosesc să fie foarte bune, ca produsul în timp să reziste foarte bine și să dureze chiar cât casa. De ce să alegem un parchet, iată, din lemn masiv? Din lemn masiv sau lemn stratificat, pentru că sunt produse naturale, sunt produse care ne dau energie, ne ajută să întreținem pardoseala ușor și putem să, dacă ne plictisim de culoare, de exemplu, să-l refinisăm și să-i aplicăm altă nuanță. E minunat, adică astea sunt avantaje, dar curios, vreau să te întreb dacă sunt și dezavantaje și după aia îmi spui și curiozitatea ta, Iosif, dar sunt curios dacă există și dezavantaje la tipul ăsta de parchet. Dezavantajul ar fi că trebuie să avem un pic de grijă atunci când mutăm mobila, să nu se zgârie. Și inițial prețurile sunt un pic mai mari decât pentru un parchet laminat. Dar pentru că se înlocuiește foarte rar sau dacă se alege bine de la început, poate să dureze cât casa, atunci costurile pe total sunt mai mici chiar decât la un parchet care pare ieftin inițial. Deci ai auzit, Iosif, merită, pentru că pe termen lung este mult mai ok. E adevărat că prețurile probabil sunt mai ridicate, dar asta înseamnă și calitate, vine la pachet cu calitatea. Eram venit curios ce nuanțe alege la parchet, dacă ar fi. Păi nu știu, hai să o întrebăm pe invitata noastră ce nuanță și cum alegem, în funcție de mobilă, în funcție de culoarea din cameră. Acum am văzut fotografiile și vă mulțumesc că le-ați pus. Pentru culoare depinde foarte mult de gusturile celor care vor locui în casă. Uite, mie îmi place nuanța roz. Există și parchet roz, adică se poate face și roz dacă Doar ce am avut o invitată care și-a făcut un studio complet roz și cred că a pus și parchet roz. Există parchet roz, adică există orice fel de culoare dorim? Stejarul, care este specia de lemn din care se produce cel mai mult parchet la noi în țară, pentru că este un copac care crește la noi în țară, se poate colora orice culoare. Iar noi, cu materialele de finisaj pe care le avem acum la dispoziție, putem să combinăm culorile și să aplicăm pe lemn ce culoare își dorește clientul.
Apropo de finisare, ce înseamnă un finisaj ecologic? Acum pe piață sunt lacuri pe bază de apă și cum știm apa e naturală, la fel lacurile sunt naturale, nu au niciun fel de emisie, sau parchetul se mai poate finisa și cu ulei, care la fel este un produs natural. Finisaj cu ulei. Finisaj cu ulei? Da, finisaj cu ulei, Ben. Deci acum nu mi te zicea ca și îmi dai cu ulei pe parchet. Uite, acest produs este finisat cu ulei. Da? Unde putem folosi parchet din acest tip de lemn? Pentru că vreau să întreb dacă putem să punem oriunde, adică în baie, în bucătărie, în dormitor, sau se folosește într-o, iată, întreprindere, companie mai mare. Unde mai exact putem să folosim? Produsele pe care le oferim noi se pot folosi în orice fel de spații. Da? Avem chiar și parchet din lemn care se poate monta în băi. În bucătărie acum se montează foarte mult același parchet ca în restul casei. Avem posibilitatea să oferim produse și pentru spații comerciale, deci și birouri și restaurante. La finisajul cu ulei, deci ce ulei? De măsline, de floarea soarelui? Care ulei? Este un ulei special pentru parchet. Este un deci ulei Beni, nu mi te duci și îmi dai cu ulei de măsline pe parchet. Dar Dar e mai scump parchetul ăsta, Păi ți-a zis că e mai finisat scump. cu ulei sau cum? Asta cu ulei. Nu neapărat. El s-a adică fixat pe ulei, în seara, dimineața asta nu știu ce are. Finisajul ca preț este asemănător, indiferent dacă alegem lac sau ulei. Prețul produsului este dat de tot produsul în sine, de specia de lemn din care este făcută, de dimensiunile de lamelă, dacă lamelele sunt cu format drept sau, cum ați văzut în fotografii, cu margini curbe. Georgiana, spuneai că putem să folosim în orice încăpere, orice tip de încăpere, doar că vreau să te întreb dacă în baie, de exemplu, e în regulă să folosim, pentru că poate mai cred curge că e ok. apă, mai ieși, nu știu, din duș, cine Pui știe, grese în baie. nu se umflă. Pentru baie avem anumite specii de lemn care se pot monta, adică specii de lemn care au foarte mult ulei în fibră și atunci resping apa, la fel cum este tecul, de exemplu. Cum bine știți, tecul se folosește foarte mult la bărci, vapoare și este un lemn care rezistă foarte bine la apă. Finisat corespunzător nu absorbe apă și atunci nu se umflă. Ce design alegem la parchet? Sunt mai multe tipuri? Cum e? Da, sunt foarte multe tipuri de parchet. Dar cum alegem design? În funcție de ce? Sau? Din punct de vedere al culorii, v-am spus, nu există nicio limită. Putem să colorăm parchetul în orice culoare sau nuanță vă doriți. Cel mai bine ar fi să cerem sfatul unui specialist, un design de interior, care să ne spună ce se potrivește cel mai bine în funcție de mobilierul care va fi pus și în funcție de uși, culorile pereților și așa mai departe. Care este tendința la români să cumpere tipul ăsta de parchet care, iată, este mai scump, e adevărat, dar mai calitativ, sau celălalt tip de parchet, am uitat cum se cheamă? Parchetul laminat. Parchetul laminat. Și parchetul laminat poate să fie foarte bun, calitativ. De asta noi în numai 30 de minute de consultanță gratuită îi ajutăm pe clienții noștri să aleagă pardoseala cea mai potrivită pentru ei, în funcție de unde se folosește acest parchet, cum este traficul din camere, dacă sunt dormitoare unde traficul e mai mic, dacă avem un living unde ne întâlnim cu prietenii. Deci toate aceste aspecte le discutăm cu clienții noștri înainte să facă achiziția. Hai să vedem avantajele și dezavantajele parchetului de lemn, Ben. De ce să-mi pun parchet de lemn? De ce să nu pun gresi în casă? Ți-a spus avantajele. Păi uite, eu vreau să-mi pun gresi. Păi puneți grese. Păi de ce să aleg gresi sau să nu aleg parchet? Tu, din Păi punctul ăsta de vedere. Păi da, din alt punct, Beni.
Păi hai să vedem. De ce să nu alegem gresie și să alegem parchet, Georgiana? Gresia are rolul ei într-o casă, se poate monta în baie, de exemplu, sau în bucătărie, sau pe terasă, pe balcon, dar parchetul e foarte bun și foarte cald în dormitoare și în living, acolo unde vrem să ne simțim bine, să avem o energie mai bună, să avem produse naturale în jur care să ne facă să avem și amintiri plăcute. Gresia este rece, când punem piciorul pe ea dimineața, este un pic mai rece față de parchet, care este cald și îl simțim natural. Există parchet de lux, adică, nu știu, super scump, super luxos? Există, Da? normal că există. De aur există. De aur, nu, dar am auzit, nu avem noi, că ar fi și un parchet din piele, că ar fi un parchet... Parchet din piele? Da, adică este un lemn care pare deasupra piele. Piele, ce chestie. Sau finisajul. Finisajul are particule de aur în el. La fel, nu-l avem noi. Noi avem un parchet spectaculos, spun eu, care nu are margini drepte, are margini curbe, cum l-ați văzut mai devreme în fotografii. Este un parchet care se montează ca un puzzle și se poate finisa în culoarea pe care o dorește clientul sau designerul de interior. Georgiana Enache, mulțumim mult pentru că ai venit în dimineața asta la noi. Clar o să ne punem parchetul ăla de piele. Vă aștept cu drag, dar din păcate acel parchet nu pot să vi-l ofer eu. A, nu? Noi doar ce ne oferi tu. Deci o să apelăm la un parchet pe care ne-l oferi tu. Vă aștept cu drag și mulțumesc. Parchetul cu ulei. Parchetul finisat cu ulei. El s-a fixat pe parchet cu ulei. O să apelăm la tine și cei care doresc să mai apeleze la consultanță. Iată, ați spus că oferi și consultanță gratuită timp de 30 de minute. E foarte important pentru client acest aspect, adică eu apreciez foarte mult. Cei care vor să te caute pot să facă asta probabil pe Instagram sau Facebook. Instagram, Facebook, avem 2 pagini pe web, un showroom în București, în sectorul 2. Cum te găsim? Georgiana Enache, Georgiana Enache. mă găsiți. Mi-ați spus să nu dau numele firmei, Da, așa. Georgiana Enache. Georgiana o să te Enache, căutăm. mulțumim mult. Mulțumim Sperăm mult. că ți-au trecut toate emoțiile până la... Ne-am împrietenit. Ne-am împrietenit. Vă mulțumesc eu. Și noi îți mulțumim. Noi mulțumim.